Surpriză mare în această seară cu victoria asta? Băi, surpriză mare nu este. Adică noi am venit hotărâți, pregătiți, știam potențialul cu colegilor și nu. Adică venim după câteva meciuri câștigate și aveam potențial, repet, aveam un moral foarte bun. Totuși ați bătut tocmai de pe locul 2. Da, ne-am apărat mai bine, am fost mai motivați, băieții au pasat foarte bine, dar, repet, noi am fost mult mai motivați câștigam meciul ăsta. E aproape de salvare în ultima acum după victoria asta? Sper, îmi doresc, mai ne așteaptă meciuri grele, avem tot așa meciuri de sus. Luăm meci cu meci, exact cum ne-am gândit la începutul returului, etapă cu etapă. Sperăm să vină rezultatele bune și să ne menținem în Liga a doua și vedem sezonul următor. Poate revenim la, cum să vă spun, la sezonul trecut, cum am terminat sus. Anul trecut v-ați bătut pentru promovarea în Liga 1 până la baraj. Acum, cum e mai frumos? Să te bați la promovare sau să la scăparea de la retrogradare? Cred că e frumos în ambele situații, că trăiești, adică nu ești la jumătate acolo, parcă nu simți așa adrenalina jocului și te relaxezi. E frumos și sus și jos. Clar, e mai frumos sus, că nu mai stai cu teama că cobori, dar, repet, în ambele situații e destul de bine. Mersi. Salutare!